Ok, hai să vedem. Unde? A, uitați-l aici cu criminalul. Uitați-l aici. Mai a venit cineva? A venit cineva la criminal tău. Vezi? Uite pe criminal. Ia-l. Păi, mi-a dat medkit. N-am mai jucat de unul, pur și simplu. Dă revive. Dă revive. Încerc să-i dau cap să vezi, joacă bine. Păi, de ce nu mi-ai dat mă revive? Că murim din prima, acum când ne facem de revive ăsta. Că avem skin-uri veterane de... First blood. Și acum face băiatul ăla care te-a omorât pe tine și pe mine. O video. Am omorât player veteran. În 2021. Double kill. Triple kill. Dar acum o să joc. Bun. Un shotgun care dau Arma mea preferată. un glow, uite. Eu nici măcar n-am bani. N-am vede că... Uite-te și ăsta, se pune la noi. Că noi avem unde să merg la noi. Mamă, doare degetul. Uite. First blood. Amândoi au murit de la noi. Nu mai e nimic, nu mai e. Să-i dă să ne omoară. Double kill. Da, bă, băieți, ca să știți, eu nu prea mă joc Clash Squad și de-aia sunt așa de slab. Acum serios vorbesc. Haide. Uite la acolo. Avem cam doi. Păi ce ai două shotgun-uri? Spangi, mă. Spamează în continuu. Hai să-mi rank. Ca să jucăm și la rank să facem ceva puncte. Ce? Se descarcă. Nu ți-ai luat încărcătorul? Nu-l luat. Așa. Așa, să mă duc acasă.